Salut și bine ai venit pe canalul meu. Numele meu este Andrei și astăzi vom prepara cotlete de porc cu sos de ciuperci. Ingredientele de care avem nevoie pentru preparatul de astăzi sunt următoarele: cotlete de porc, ciuperci, usturoi, roșii sherry, ceapă verde, ardei roșu, sos tomat și, bineînțeles, sare, piper, paprika și puțin ulei. Vom începe prin a condimenta foarte bine cotletele cu sare, piper, paprika și puțin ulei și le vom lăsa la macerat aproximativ 10 minute, apoi ne apucăm de treabă. În aproximativ 30 de ml de ulei vom prăji cotletele aproximativ 10 minute pe ambele părți. Când cotletele sunt aproape gata, le vom scoate pe o farfurie și în aceeași tigaie vom prepara sosul de ciuperci. Vom începe prin a adăuga ciupercile și le vom lăsa la călit pentru aproximativ 2-3 minute. După aproximativ 3 minute, vom adăuga ardeiul și ceapa verde și le vom lăsa la foc mediu pentru încă aproximativ 3 minute. Când legumele au început să se caramelizeze, vom adăuga roșiile și usturoiul și le vom mai lăsa la călit pentru aproximativ 2-3 minute. Apoi vom adăuga sosul de roșii și aproximativ 100-150 de ml de apă și le vom lăsa la fiert aproximativ 5-6 minute. Când sosul a început să fiarbă, vom adăuga cotletele și le vom mai lăsa la foc pentru aproximativ 5 minute. Pentru preparatul de astăzi vom pregăti două garnituri, adică un piure de cartofi și sparanghel. Sparanghelul îl vom trage la tigaie pentru aproximativ 4-5 minute în puțin ulei de măsline, usturoi, sare, piper și puțină zeamă de lămâie. Cotletele sunt aproape gata, doar vom adăuga puțină sare, piper și, de ce nu, puțin oregano sau ierburi aromate și îl vom monta pe farfurie.
acesta este rezultatul final. Sper să-mi încercați rețeta. Poftă mare și până data viitoare, vă salut!